Nu știu dacă... Unde este? Este în Thailanda, lângă Bangkok. Ăla e la care stătea cu gura deschisă, la hoț. Știi, de fapt, ei stau așa, impresia că sunt de piatră și la un moment dat când se mișcă o dată, uitați, sunteți 400 de persoane, dacă dați și voi aprecieri, ne facem 800. De ce nu dați fiecare? Că nu costă nimic. Nu am cerut nimic altceva dacă suntem mai mulți. Să apreciați, vă rog frumos. Ca să mai stau cu voi, să mergem din nou la elefant și la girafe, nu? Suflet bun. Uitați, vedeți cum crește? Ce a făcut, mă, ăla? De-abia mănâncă aia. A mâncat aia. Uite, cineva mai cumpără un pui. Hai să... Cineva mai cumpără un pui. Hai să... John, îmi scrii în privat dacă vrei multe informații. Da, nu ai o siguranță, îți dai seama că... Bine, totuși e înaltă bara asta, are 1,5 metri. Că plec de aici. Hai că plecăm de aici. Dacă... Să nu fie de la voi sau de la mine. Ia spuneți-mi, vedeți clar live-ul, vizionați clar, spuneți-mi voi acum să știu dacă mai rămân aici sau plec de aici. Îl vizionați clar, acest live? Da. Mai de cap meu. Hai că mai stăm puțin aici. Gata, mulțumesc de răspuns, deci se vede clar. Înseamnă că la cei de acasă nu merg bine. Gata, mulțumesc. E în regulă, se vede bine. Hai de cap meu. Hai să vedem când mănâncă puiul, după aia mergem la elefanți. Au 6 metri, 5 metri, 6. Da, lângă Bangkok. Bine că sunt multe, foarte multe în zonă, nu e singura. Știe să ia măgească. Gata, i-a mâncat. Hai că mai stăm la asta și gata. Mulțumesc. Mulțumesc, Georgiana. O să mergem la girafe, da? Vă duc la girafe din nou, că au terminat și de mâncat. Mergem la girafe, da? Vreți să mai stăm aici? Să mai dea o porție sau mergem la girafe? Spuneți-mi. Dar de ce minți și nu le dai? Mulțumesc, suflet bun. În Thailanda. Nu mergi. Păi spuneți-mi ce vreți să fac. Vreți să mai stau aici la crocodili sau mergem la girafe? Hai, spuneți